Bine, hai să plecăm. Nu mă puteți lăsa doar cu Rodric un weekend întreg. Nu uita să scoți vesela din mașină. Te pot învăța o mulțime de lucruri, frățioare. Le numesc regulile Rodric. Nu cumva regulile lui Rodric? Regula Rodric numărul 1: nu folosești pronume cu alte chestii de tocilari. Suntem Loaded Diaper! 1, 2, 3, 4! Să petrecem! Și care e a doua regulă? Primești o regulă pe săptămână. E regula Rodric numărul 2. Nu e corect. Regula numărul 3: viața nu e corectă. Și acum ai făcut să încalc regula numărul 2. E bine, m-a luat sub aripa lui și m-a învățat multe. Ce fel de lucruri? Cineva a tras un vânt! Ai potențial, frățioare. Rodric! O să mai fie certuri între noi doi. Dă-mi ăla! Dar atunci când dai de belea, Dați-vă la o parte! te poți baza pe mine. Ar fi bine să faci la fel. Pe bune, Rodric! Arăți de parcă ai făcut pe tine. Obraznicul. Regula Rodric numărul 10: când ieși din scenă, ieși cu stil. Susan! Oh, asta nu se uită niciodată!